Marea e scăzută, se simte miros de alge. Nu v-am zis că numele Cataplana vine de fapt de la vasul acesta special în care se gătește Cataplana. Hei, Mădălinilor, dacă vedeți clipul, spuneți-ne, acesta este locul unde ați fost voi în februarie? Bun venit în Lagos, în Algarve, în sudul Portugaliei. Haideți alături de noi și în următoarele minute vă vom plimba pe străzi albe care au văzut plecarea marilor navigatori portughezi și prin piața prin care Europa a deschis cu secole în urmă o rană dureroasă, vechea piață de sclavi, și vom vorbi deschis despre asta și nu vom ocoli adevărul, pentru că vom înțelege cum acest trecut a modelat identitatea orașului. Vom asculta poveștile marinarilor la umbra zidurilor vechiului fort și ne vom pierde prin centru, acolo unde străduțele înguste îți ghidează pașii spre piețe pline de viață și miros de mare. Și dacă ți-e poftă de ceva tradițional, vom face o oprire pentru o cataplană fierbinte cu fructe de mare, înainte de a descoperi ce înseamnă în Lagos spectacolul naturii, cu stânci sculptate de valuri și golfuri ascunse în ape turcoaz. Ne vom opri la Praia do Camilo, o plajă cu o poveste scrisă în calcar și lumină, iar la final te duc într-un loc mai puțin știut, între faleze unde apusul colorează totul în auriu. Vrei să-l găsim împreună? Hai să pornim! Dragilor, în Lagos am încercat să filmez această parte din fortificația veche și nu am reușit să ridic drona. A fost blocată și am primit un mesaj că este obiectiv militar și îmi trebuie autorizație. Așa că am renunțat de frica unei amenzi. Ne vom încerca norocul filmând zidul vechi al orașului, care se află peste drum de această fortificație. Zidurile maure ne întâmpină groase, în culoare de ocru, cu porți care au văzut caravane, comercianți și soldați. Și îți dai seama că Lagos a fost o cetate înainte de a fi stațiune. Privim înspre port și ne imaginăm cum acum 800 de ani corăbile ancorau la adăpostul fortului. Și ce a rămas în spatele acestor ziduri? Ține minte întrebarea, că răspunsul apare mai târziu, când ajungem în vechiul fort. Chiar aici, la intrarea în golful Lagos, vechiul fort a ținut Atlanticul sub observație timp de peste 3 secole. Construit la sfârșitul secolului al XVII-lea, după furtunile războaielor și raidurilor piraților, fortul păzea gura râului Ben Safrin. Dar povestea începe mult mai devreme. Cu 200 de ani înainte, de pe cheiurile din Lagos plecau caravelă după caravelă. Navigatorii portughezi, inspirați de Henric Navigatorul de la Sagres, aici, la capătul Europei, împingeau hărțile către sud, Madeira, Azore și apoi coasta africană. Navigau după busole, astre și mult curaj și reveneau cu mirodenii, aur, povești și în umbra lor o realitate dureroasă. Primele rute ale comerțului cu sclavi atingeau și acest port. Fortul pe care îl vezi a fost răspunsul orașului la o lume în transformare, cu tunuri orientate spre mare, santinele pe metereze și semnale aprinse la orizont. Aici se decidea dacă o pânză la linia orizontului este prieten, comerciant sau primejdie.
face? Aha, uite asta aproape. Uite-l! Oh, nice. Uite să văd pește în apă. Dar nu cred că sunt dorade. Eu cred că Nu ar fi sea bass. or sea bass. Uite cum stă pescărușul ăla sus, pe turnuleț. Uite ce prețuri la benzină și motorină. Mai scumpă ca în Belgia. Orășul e foarte frumos. Și lumina e foarte plăcută. La 2 pași de fort și de zidurile Maure se află piața de sclavi. Aici, în mijlocul secolului al XV-lea, au ajuns primele corăbii aducând oameni răpiți de pe țărmurile Africii de Vest. Portul vibra de negoți și de descoperiri, dar în umbra pânzelor se năștea o rană europeană, vânzarea de ființe umane. Și se întâmpla chiar aici, lângă statuia lui Henric Navigatorul, într-o clădire mică care ascunde o istorie uriașă. Aceasta era piața de sclavi. Arcadele joase, piatra rece, ecoul pașilor, totul te obligă să mergi încet, căci aici erau inventariați, evaluați și separați oamenii. Profitul și teama scriau reguli noi pentru oraș, un oraș care privea mereu către mare și astfel Lagos devenea o poartă spre mirodenii și aur, dar și pentru o rețea de suferință care va marca secole. Astăzi, clădirea găzduiește un mic muzeu unde veți vedea documente, hărți, mărturii și mai ales nume, pentru că istoria nu este doar din cifre, sunt vieți, iar panourile explică traseele navelor, rolul navigatorilor și contextul economic în care a fost posibil comerțul cu sclavi. Piața pe care o vedem în față se cheamă Piața Sclavilor. Există și o cronică a cuiva care a documentat vânzarea a peste 250 de sclavi în 1444 și a înregistrat inclusiv emoțiile pe care vieți oameni o simțeau atunci. Da, într-adevăr, muzeul este un fel de cenușă pusă în cap de către portughezi și un fel de acceptare a faptului că mii și mii de oameni au suferit din cauza comerțului de sclavi pe care portughezii l-au promovat la acea vreme. Cu biletul combinat, care costă 5 euro pentru un adult, poți vizita muzeul pe care vi l-am arătat deja și o biserică construită în 1707 și refăcută după cutremurul din 1755, care a distrus mare parte din sudul Portugaliei, și anume Igreja de San Antonio. Clădirea aceasta, simplă pe din afară și cu decorațiuni baroce din lemn aurit în interior, nu este doar o simplă biserică, este un muzeu care completează povestea cu arheologie, etnografie și artă sacră. Am să vă las să-l descoperiți și voi în următoarele imagini. Moștenirea hispano-maură.
și macheta orașului. Porumb, pardon. Acela porumb. Lagos te cucerește de la primul pas, cu străduțe înguste care se încolăcesc către case albe cu obloane albastre și ghivece cu flori. Nu ratăm ocazia de a-l vedea de sus și de a vi-l arăta și vouă. Casele acestea albe, cu obloane albastre și cu flori de hârtie peste tot, ne-au adus aminte de Grecia, sau mai bine zis de Cipru. Voi ce părere aveți? Caldarâmul lucios spune povești vechi, ferestrele mici dau spre curți răcoroase, iar ușile pictate par invitații discrete. Haideți să descoperim împreună centrul orașului. În Lagos, atmosfera e boemă și fără grabă. Dimineața miroase a pâine caldă și cafea espresso, prânzul e mai degrabă despre pește, iar seara se aprind lumini galbene, sfori cu becuri și muzică live care curge prin curțile interioare. E o atmosferă extrem de plăcută. Plută peste tot. Uite cum arată scoarța de la stejarul de plută. Vezi? Vedeți? Aceasta este plută. Nu, partea asta se vede. Pluta naturală. N-am văzut niciodată scoarță de stejar de plută până acum. Ne cumpărăm un apartament. Două mai mici, nu? Lucrări aici. Noi am venit din dreapta, spre piață, spre biserică, spre mare.
Și când ajungi în Algarve, ce nu poți rata este o cataplana de Marisco, într-o oală în formă de scoică, ce păstrează hermetic aburul și aromele într-un mic ocean sub presiune blândă. Iată aici prețurile. Platou zilei, sau mă rog, cum îi zice, preparatul zilei. Hola! Olá! Tá. Cataplana, Marisco? Marisco. Ok. Dos personas. Sim. Ok. Cuidado com o carro. Hola, Ina! Olá. La Ina am găsit cea mai bună cataplană, Marișca. Cataplană Marișca, așa se zice? Ok. Cea mai bună din Lagos. Dacă ajungeți aici, cu siguranță ar trebui să încercați o cataplana Marișca, făcută de Ina. Extrem de bună. Vă las imagini și o să vedeți cât de bine arată. Cataplana Marișca. Așa e zis, Marișca. Ce bine miroase. Hai, îndrăznește. No se Nu v-am zis că numele cataplana vine de fapt de la vasul acesta special în care se gătește cataplana. Arată bine și miroase foarte bine. Sunt diverse specii de scoici, un crab, calamar sau un sepie. Calamar. E calamar, nu e sepie, nu? Da. Vrea mai grosuță și se mănâncă cu pâine. Doamne, ce punem. Să avem poftă. Da, uite câte tipuri diferite de fructe de mare. Și ne-am săturat și încă mai e. Ar fi suficient chiar și pentru 3 persoane. Uite ce-am găsit în cataplana. Un crab minuscul. Era și el acolo, în sos. Bună, dragilor! Haideți să aflăm cum se face cataplana pe care ați văzut-o la noi pe masă. Elvira? Hello. In English? Yes, in English, please. Okay, so the cataplana is a Portuguese stew with tomato sauce. It depends on the cataplana that you ordered. It was It's Marișca. Marisco. So the base is tomato sauce. Also, it has different types of seafood. Sometimes it has mussels, clams, shrimps, crab, different kinds of seafood. And also it has potatoes and more sometimes rice on the side or something. It's like a stew. Yeah, we had it with the rice On a side. On the side, yeah. Yeah, and the tomato base that we do, it's a homemade base. It has tomato, it has pepper, onions, so it's like a homemade stew, and after we just mix with the seafood and that's it. Okay, it was extremely delicious. So Thank you yeah, so much. we will invite everyone to come and try it. Thank you so much. Ina is a great chef. Thank you. Thank you so much. Thanks. Doamne, ce frumusețe!
over here. You can use Hola. it to grate some cheese. Hello, everyone. So Parmesan cheese, the harder the cheese, the better. You can also use it for hard ingredients like your nutmeg and your cinnamon. It makes it into a lovely powder. You can even grate chocolate on it or anything really. Here with the brush, you can easily take it all out. You can use it as well for the garlic. It's usually famous for the garlic. Just a few seconds, you get a lovely paste, just like this, and you're left just with the little tip. With the brush that's included with every plate that you buy, you can then easily take it all out. And by the end, you have this very lovely fine paste. Yeah. You also have this medium-sized ones here. They're very nice if you want to make dips, since you have more space for them, especially for the tomatoes, since in the small one it would just spill out. You get here all the juices and the pulp of the tomato, and just the skin will remain, just like this. Yeah. You can also use them to make marinades like this one here, some fish or meat, and you can put them in the oven at any temperature, even on top of a grill or microwave, dishwasher safe. So they're all handmade and hand painted here in the Algarve. Small ones cost 10 euros, then 20 for this middle size and 30 for the big ones here. Thank you very much. Feel free to come in and have a look. This will be pay right and this will be coffee. No, this will for 30. Yeah. Lăsăm în urmă orașul și urcăm înapoi pe poteca ce duce deasupra falezelor la Ponta da Piedade. Și aici natura și-a ridicat o catedrală cu arcade, ace de piatră, turnuri răsucite și ferestre deschise spre Atlantic. Când ajungi aici, urcă pe platformele de belvedere. Vei vedea lumina, cum intră prin acoperișurile frânte ale peșterilor și cum apa se aprinde în verde atunci când lovește nisipul fin de pe fundul mării. Și ajunși aici, trebuie neapărat să ajungem la Praia do Camilo, o panglică de nisip ascunsă între stânci de culoarea mierii. Coborâm treptele din lemn, multe, vreo 200, și la fiecare platformă marea schimbă culoarea, în turcoaz, smarald și albastru adânc. A adus mare alge, oceanul. Da. Miroase alge. Să întrebăm pe Mădălin și Mădălina dacă ăsta este locul unde au fost ei. Presupun că da. Plaja de Camilo. Apa e destul de rece, sunt câteva temerari. Încă și noi, dar numai un pic până la glezne, dar un pic mai sus.
Wow! Și ce mortară e! Nu mersi. Hai să te văd. Curaj. Ia să te văd. Te-ai abținut, a? A fost prima dată surpriză. Nu mai e surpriză acum, a? Da, e fin nisipul. Mai sunt pietre prin apă. Nisipul e foarte fin. Și nu se încă facem două. Hello. Întrebare pentru prietenii noștri mădălinii de la Călătorim pe Roți. Este acesta locul pe care l-ați vizitat voi în februarie? Praia de Camilo. Coboară seara peste Lagos și orașul se aprinde pe rând în mii și mii de licăriri. În piațete, muzicienii stradali schimbă ritmul serii, iar terasele pulsează de lumină în culoarea chihlimbarului, pahare se ciocnesc, râsete sunt la tot pasul. Vai. Apusul în Lagos, văzut din dronă, nu este doar lumină, este memoria unei zile care promite să devină mâine la fel de frumoasă. Și vă invit să-l admirăm împreună.
faine să văd valurile. Iar pe faleză portul strălucește ca un șirac de perle, cu mii de lumini reflectate în apă. Iar briza aduce sare și povești despre navigatori, despre stâncile care veghează orașul, despre iubiri care încep la o masă mică cu 2 scaune metalice și o lumânare și te oprești pe o treaptă și lași noaptea să curgă. E cântecul serii cu pașii oamenilor și lumina caldă care se leagănă pe ziduri. Și aici se încheie călătoria noastră prin Lagos, un oraș cu peisaje și arome, cu stânci aurii, ape turcoaz, străduțe albe și cataplana care avurește în Tascas. Și dacă ți-au plăcut cadrele de la Ponta da Piedade și gusturile locale, abonează-te, dă-ne un like și pornește clopoțelul ca să nu ratezi următoarele aventuri, căci următoarea e chiar din Ponta da Piedade. Mersi!